Salutare, dragilor! Mă grăbesc să filmez pentru voi unboxing-ul catalogului 16, pentru că tocmai cei care făceau până acum o gălăgie infernală s-au oprit. Sper să țină cu mine, doamne, și să-i țină puțin pe loc. Haideți să vedem ce v-am pregătit pentru astăzi. Evident, un nou unboxing. E vorba de catalogul 16, un catalog surprinzător de frumos, un catalog care ne aduce mai aproape Crăciun. Care sunt produsele pe care eu mi le-am comandat de această dată? Bineînțeles, am primit din nou în comanda mea vitaminele wellness, cele pe care eu le consum în fiecare zi și care au grijă de sănătatea mea. De asemenea, am achiziționat în colecția mea de OJ două noi lacuri din colecția D1. Este vorba de o nuanță de roșu strălucitor, tocmai potrivită pentru Crăciun. Nuanța se numește Red Ardent și o nuanță de auriu, Gold Eclatant. Sunt mai mult decât convinsă că pentru sărbătorile care urmează voi putea face combinații foarte drăguțe cu aceste două noi nuanțe. De asemenea, pentru că e bine uneori să-ți asortezi rujul cu oja pe care o porți, mi-am comandat aceeași nuanță de ruj, un ruj roșu. O să vi-l arăt imediat cam cum apare și eventual o să fac și un swatch. Se poate observa. Este un ruj din gama D1, un ruj strălucitor, foarte hidratant în același timp. De asemenea, am aici o cutiuță magică. Este foarte drăguță, după cum puteți vedea, are un ambalaj spectaculos, de frumos. Și o fundiță, o să desfacem împreună. Și ce credeți că mi-am luat? Un ceas foarte, foarte drăguț cu perle. Este un cadou la fel de frumos în același timp, dar un accesoriu care întotdeauna poate să înnobileze o ținută elegantă. Pentru că în catalogul trecut mi-am cumpărat un șampon dintr-o gamă nouă, se numește Hair X Ultimate Repair. Are un complex de omega în el. De ce l-am recumpărat și de ce sunt atât de încântată de el? Pentru că vreau să vă spun că efectul de hidratare a părului se vede încă de la prima folosire. Are un miros foarte, foarte plăcut, foarte discret, dar importantă este acțiunea de hidratare pe care o lasă asupra părului și strălucirea pe care i-o dă. De asemenea, mi-am cumpărat de data aceasta și masca de păr, pentru că vreau să văd care sunt efectele și cum se va simți părul cu un asemenea răsfăț complet. Și ca să nu uit, am fost foarte plăcut surprinsă să regăsesc în revista Elle o pagină foarte, foarte drăguță, vreau să vă arăt și vouă. Mi-am pus aici un semn ca să nu fie nevoie să răsfoiesc revista în fața voastră. Și, surpriză, în această revistă regăsim și noua gamă Si Magnifique din catalogul 16 și această gamă, să știți că mi-am luat-o și eu, o am chiar aici, am să vă arăt. Este o gamă specială pentru Crăciun. Sticluța este foarte elegantă, foarte drăguță, după cum se poate vedea. Culorile ambalajului și culorile produselor sunt roșu și auriu, evident în nuanțele Crăciunului. Este o apă de toaletă care mie personal mi se pare foarte, foarte drăguță. Scuze. Am încercat-o deja și vreau să vă spun că îmi place foarte mult pentru că miroase a Crăciun. Efectiv, când folosești această apă de toaletă, simți că ești în acele momente magice de sărbătoare. Are ca și note trandafir, bergamotă și migdale dulci și o voi trece pe lista mea de preferințe pentru că îmi creează o bună dispoziție. Pentru că orice parfum poate să fie mult mai intens atunci când folosim și produse adiacente gamei. Am aici gelul de duș din aceeași gamă, Si Magnifique, și crema de corp. Crema de corp, să știți că are particule
strălucitoare, dar sunt foarte, foarte discrete. Ce mi-am mai cumpărat? Săpun și cremă de mâini din o altă gamă care are miros de Crăciun, cu scorțișoară, Spicy Citrus se numește, și pentru că mi-a plăcut atât de mult când am văzut-o în catalog, mirosind pagina parfumată, n-am rezistat și mi-am cumpărat foarte multe pentru că vreau să fac o bucurie celor dragi. Ia uitați ce am aici! Și să știți că astea nu sunt toate, dar n-aș fi putut să le pun pe toate aici, așa că, dragele mele și cele care veți participa la un nou giveaway, să știți că o să vă răsfăț și pe voi cu o cremă și un săpunet. De fapt, stai! Haideți să facem chiar acum un giveaway. O să ofer către două persoane, două creme de mâini și două săpunele. Tot ceea ce trebuie să faceți este să-mi lăsați chiar acum, aici, un comentariu în care să-mi spuneți cum intrați voi în atmosfera de Crăciun. Aștept comentariile voastre și să vedem către cine pleacă premiile. Rețineți că trebuie să fiți abonate la canal pentru ca să puteți da acest comentariu. Mergem mai departe! Tot cu scorțișoara. Scorțișoara este vedeta acestor sărbători. Iubesc scorțișoara, îmi place ciocolata cu scorțișoara, cel cu scorțișoara, cremele de mâini cu scorțișoara, nu știu ce anume, nu-mi place. Pot să vă spun tot ce-mi place. Așa că mi-am luat și o cutiuță cu minuni cu ulei de scorțișoară. Va fi un produs special pentru a-mi hidrata buzele sau pentru diverse alte mici zone. Cutiuța cu minuni nu se dezminte niciodată. Iarna, deși ne place să alergăm prin zăpadă, ne place să fim și răsfățați în casă, așa că mi-am luat niște șosețele foarte drăguțe, foarte pufoase, seamănă cu un cupcake, arată foarte apetisant. Haideți să vi le arăt și vouă. Și iată turta dulce, brioșa, nu turta dulce, da? Este foarte, foarte pufoasă. Și imaginați-vă cât de plăcut ar fi să stai în casă, într-o ținută lejeră și să ai în picioare aceste șosețele moi, da? Care îți creează un confort în plus. Ar putea să fie un cadou foarte drăguț, dar m-am gândit deja și urmează pentru voi un clip cu idei speciale pentru cadouri pentru Crăciun. Și mai am aici un cadou pe care mi l-am făcut. E vorba de acești papucei tot roșii, tot de Crăciun. Să știți că i-am mai avut până acum, sunt foarte comozi, sunt foarte călduroși, mă simt foarte bine cu ei, așa că m-am bucurat când i-am revăzut din nou în catalog. După cum vedeți, deocamdată ține Doamne Doamne cu noi, nu se aude zgomotul, așa că mă grăbesc să termin. Vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine, vă mulțumesc pentru că sunteți prezenți mereu. Împărtășiți cu prietenii voștri acest video dacă v-a plăcut, dați share, subscribe, aștept comentariile voastre și sugestiile voastre și până data viitoare când ne vom revedea cu acele idei de cadouri pentru Crăciun, vă sărut și numai bine! Pa, pa!